Găsești Comet, am uitat și... Sony Vegas, dragi. Ăla gata, la bani. Da, asta știi că nu merge, nu vrea un Windows 7, și ăla, nu știu ce vrea. Am Și ai Windows XP? Da, și l-am și de ăsta. Dacă ai Windows XP și vrei să nu mă taci de el. Și l-am și pită la pirata, nu e... Acum pe bune, păi da, auzi, ca și cum ai vrea să pui pe potaci 1300 să pui motor de Passat. Ce vrea cu de mă? Păi... Nu, n-ai ce. Bine că nu s-a pozitiv ale. Am făcut și eu așa, să văd cum e, de curios. Poți să le păstrezi în formatul ăsta. Poți să le păstrezi în formatul ăsta, dar mănâncă de un plus televizorul citește, are player, televizorul pe el, să bagi timpul cu filme, cu ăsta, pe ceață. Am de ăsta Samsung Smart ultimă generație. Ei, citește tipul ăsta de format? Da. Copiezi astea pe hard, ce un hard extern, copiezi astea pe hard, fișierele așa cum sunt și le vezi direct pe televizor. Păi nu e, că știi cum am eu? Din calculator am DLNA de ăla. Copiezi astea în calculator și le vezi pe DLNA. Și îmi trebuie direct în televizor. Și așa le văd. Dar știi ce bine să văd astea pe televizor? Ei, pe calculator nu le văd bine. Normal că nu se văd bine, pentru că placa video e proastă, deci monitorul calculatorului e la farză, de-aia nu se văd bine. Monitorul e rezoluție mai slabă, da. Să văd